Bade Grigore, peste mai puțin de două săptămâni împlinești 100 de ani. A fost grea viața, 100 de ani. E greu la 100 de ani? Păi acum, știi de ce e bine? Că dacă eu eram de 100 de ani, am 70 de ani. Era greu că n-aveam ce mânca, că după atunci au venit ungurii și au pus cotă pe noi, pe pământ. Și au pus că să dai vacă. Care o foga de Nicolae de la Vale și aici o vacă singur, care o fost mai mijlocat, doi la o vacă și care a fost mai sărăcuț, așa cum am fost noi, tri la o vacă. Și iarăși l-o împortăt așa, înțelegi? Și să dai, trebuie să dai bucate, cucuruz greu. Și după război au venit rusii și au zis că cum ne-ai dat la aceea, trebuie să ne dai și nouă. Și apoi iarăși în 10 ani de zile, o ținută pe aceea, am dat cote. Și apoi după aceea s-a schimbat, s-a făcut colectivul și apoi s-a luat cât a vrut. Care, în care ani a fost cel mai greu așa în viață? A simțit greul? Foamete sau alte greutăți? Mai greu a fost în 42. Atunci o să mâna oamenii cucuruz și pe când să se coacă, nu a fost... O dat un gel și a înghețat cucuruze. Și oamenii au cules așa și au pus pe pot și s-au negrit, au încostit. Și apoi atunci a început foametea. Până în 43. Și apoi în 43 a început a mai mișca. Înțeleg? În perioada războiului, unde ați fost plecat? În Ungaria. Când ai fost de la Cluj, un coace din Feleac, Ardealul ăsta tot a fost dat la unguri. În 40, când a fost dictatul de la Viena, atunci l-a chemat pe Valer Popal, a fost prim-ministru de externe și a pus revolverul încep Hitler și a zis ce pusc dacă nu îi scălesc și tot îl iau Ardealul. Și apoi l-a împărțit în două. L-a dat jumătate l-a lăsat la români și jumătate l-a dat la unguri. Că el a avut plan că începe război cu rusii și se ieși pe ei. Sub comanda lui este cel la război și ungurii. Și apoi așa a fost. Ca pe 41. De aici au fost refugiați, de aici din Chendrea? Fost, vreo 10. O și mai mult. Au refuzat. Mai ales feciori de aici. Da. Și în Ungaria cum era? Ce făceați acolo? Când ne-au concentrat de aici pe primii, au concentrat care a fost mai mare cu 6 ani ca mine, eu tot drept în Rusia, că războiul s-a început în 4 iulie și concentrările nu au început aici până cam pe la 1 noiembrie. Și apoi atunci au început aduce, fiecare săptămână, 5, 6, 10, mă venea ordine, ducea și drept, că cu fruntul era pe Rusia, acestea unii departe, până acolo i-a dus. Și când ne-au chemat pe noi, pe 5, înțelegi? Au fost 5 și apoi noi am zăbădit ații, că noi am zis că musa să bem 2 zile, că te ne duce. Și apoi, pe când am mers cu un pan, el era gata să vie la gară și apoi noi ne-au dat drumul înapoi acasă până de altă dată. Și apoi a venit ordine că s-au înființat să fie companii de lucru de români. Că pe unguri au dus pe tăt și apoi m-au trebuit până fabrici, l-au trebuit să aibă muncitori. Și apoi ne-a dus în fabrica de in la Comară, dincolo de Budapesta, după aceea la Moră. Noi am fost 100 de români la Moră și morale au fost numai 5. Deci mai mult la lucru, la hămăleală. La lucru. Eu eram unde curea orezul. Mă puneam sacul și luam, acolo am fost eu. Și orezul l-a ducea din Italia, cu făuna cu Italia. Dar nu s-a dat în țară. L-a dus cu vagonul, l-a încărcat cu vagonul, ieși pe poartă și știți unde l-a dus. Poate în Germania. Și apoi se făcea fărină și de ptită și fiind omlit și ce știu câte feluri de fărină. Mai se făcea și orsă de spărțea pentru bere și moră mare, că umbla trenul e. În tipul e, dacă noi am fost 100 de români, tot am avut locul fix pe 3 schimburi. Numai de duminică dimineața de la ora 6, până luni dimineața, la ora 6 a fost liberă moră, de acolo zi și noapte, și mereu pe schimburi.
la lucru. Ori în Durnie, ori Orie, ori era la lucru și așa era. Întâmplări de pe front, împușcături, alte lucruri de astea ați văzut? Să te ferească Dumnezeu că am fost acolo 6 luni sub glonț. Ia pe tot trecut, țiuit. Dar noi n-am făcut pușcă, că am făcut lopate. Făceam șanțuri. Că ungurii n-au purtat lopate. Eu la România am avut lopate, Lineman. Și Inu, și ne ducea pe noi și țuiam asta, bobine de sârmă din pate, că era companie de judoi care făcea noaptea gard. Înțelegi? Că ziua nu putea, că-i pusca rușii. Nu. Și pe aseară. Și suiam pe mâncare și când erau fost pe munța aceea acolo, pe la izvorul Tise. Și dincolo, în Ucraina, a fost marșă cam vreo 20 de kilometri când ne-au dus prima dată la front. Și când am auzit mitralierile, mi le-au zis în vârful deal, am zis către plotoneriu, ce-i acolo? O zic că război, nu, că e o corlotă, adică instrucție. Până când ne-au dus acolo. Exact, aceea era santinela aia și astea cu mâna pe automat, după un brad. Și noi am mers și i-am pus acolo. Și i-am dat țigări, că nu avea țigări, că nu avea țigări, că căpătate. Nu, și am zis că el nu, ne meniu cu o front, bă. Tis muscul lung, erici vizu hoză, mexinat cu roșii, cu pălâncinte. Ce i-ați spus? I-am spus, pe, cum zicea, e aici în țară, treaba asta, așa, pe noi țufulem. Nu. Așa, pe, zicea că tăi îi câștigă războiul, că se face armă, ui fezbări, adică armă nouă. Era vorba de bomba atomică, dar nu o câștigat, o câștigat americanii, că de-o câștiga ei, îi câștigă războiul, de-o face ei, dar o fura de la ei. Românii și unguri au făcut nemții. Cioslovacii, polonezii concentrați, sârgi, italieni, ofoic, Mussolini cu Hitler, înțelegi? Și pe Hitler au fost bătut în toată Europa, și pe Franța, și pe Olanda, și pe Belgia. Deci a fost ocupație germană. Și pe noi scăpa până s-a terminat războiul, când au venit americanii. Ei au liberat războiul, când nu venea el, tot Hitler câștiga. V-a fost frică de moarte? De ce? De moarte. De moarte? Dar pe, că, când ne-au suit acolo prima dată, am suit cu niște bobine de astea de semn. Ne-au dat de aici, de la companie, câte o conservut, semnica aia se era nemțască de brânză. Și nu am putut mânca, după ce am ajuns acolo, n-am mâncat nică niciunul. Așa numai ne juca inima noi. Păi doar nu mai auzeai acolo, trururururu. Mă încoace, trururu, mitraliele. Păi cum ne trecem? Tunurile, glonțele trecea pe ea și ne uitam pe deasupra, cum trecea țara. Că se vedea ca o tăciune de foc. Ne uitam după ea. O căzut tun, proiectil de tun la 5 metri de mine, dar au fost într-o groapă în pământ. Înțelegi? S-au trecut schizile alea, șuuu! Dacă eram afară, mă rătezam. Foame ați răbdat? Câte ne-au luat pielea. Pe nouă, după ce am mers la unguri, nu ne-au mai dat. Ptite, numai știi când ne-au dat. La 2 soldați, ne-au dat poze, o ptite de 700 de grame. Știi ceea ce? S-o împărțeam în două. Și până mâine la amiază, nu ți-au mai dat alta. No, din 350 de grame. Ce ai putut mânca? Ce ai putut? O mâncam totodată și nu știu, noapte nu mai mâncam nici. Și nici atunci nu mă săturam. Și apoi ne-o trimăți pachet de acasă în ziua de Sfântă Mărie. O ptită și cam o jumătate de clisă de slănină. Și noi am fost 3 la companie acolo. Și la fiecare ne-au venit atunci și ne-am pus pe dunga șanțului. Și ptită a fost făcută de 3-4 zile, că până a ajuns de aici, în Cioslovacia. Și o am mâncat, tete, dar nu m-a săturat, numai m-a durut fălcile aici. Mă durea fălcile, cum am metecat cu fătare.
Și eu zic că te-ai mai, eu am mâncat atâta. O de celălalt. Și eu mâncă, dar celălalt al treilor, de mai au lăsat o margine, dar nu se mai iau și pământ dimineață. Ați simțit mâna lui Dumnezeu în tot timpul ăsta, de pe front? Păi, a simțit, dar că numai Dumnezeu ne-a oferit pe noi. De la început, pe mine m-a oferit Dumnezeu, că eu am căzut și prins o nere. Că nu că m-a prins, dar m-am pus, că am văzut că frontul cum a fost în celălalt sat, eu am venit aici și un om m-a lăsat cu el, m-a lăsat la el, și-a avut făcut sujirea de depaie în grădină, din o groapă. Și acolo m-a băgat, înțeleg, cu el și familia și tot, sujirea de aceea de paie. Și pe atunci a venit proiectilul la 5 metri de la ruși, de noi în grădină, acolo. Înțeleg. Și-a păstat acolo de luni până joi. Joi la amiază au venit rușii. Și pe nevasta, un groaie care a fost peste drum, a știut că eu sunt român acolo. A venit și a zis că unii români au venit cătanile de român și nu știu să vorbească cu ei. Au gândit că cătane să mă duc să vorbesc cu ei și că încolo fost ruși. Și unul dintre eu știu puțin românește. Și apoi ala numai m-a întrebat că pe unii, pe cam pe unii am avut nemțe și cu unguri. Și zic, acolo vezi pomul ăla, acolo făcut noi transei. Acolo trebuie să fie pe-n traseii de alea. Și apoi am zis că te-l dai, eu poți mere acasă. Du-te, ia, mă, zice, du-te acasă. Eu m-am dus și mi-am luat traița de la jupânul și o zis jupâneasa, mai rămâi, Gherghe, la noi, Grigore, mai rămâi la noi. Nu, că mă duc acasă. Și apoi am venit în coace. Pe linia, ea pe aceea era cu mitralierele și eu treceam, trecut ea pe aceea și o sergeant de rus venise la mine că să-i dau ceas, n-am avut ceas. Da bani, și mi-au luat banii și m-au îngărdat. M-au dat, s-au pus un ostaț lângă mine să steie, să mă păzească. Și au pădus aceia care au fost pânsat. Au dus doi unguri soldați și apoi ne făcură acte și ne trimăsele la companie. Trei zile ne-au trimis la companie, după aceea trei zile m-au dus o baionetă până la lagăr pe malul Tisei. Și de acolo maiorul m-a întrebat, că am fost civil, iasă, că român Transilvania, da, domnul, du-te acasă. Și de acolo am scăpat. Și cu ce ați venit? Am mai venit pe jos, vreo 10 km. Și apoi a venit primul tren care a venit și a dus încolo pe front soldat și încoace a dus răniți. Se ducă la Oradea, în spital. Fost și român și rus. Și pe trenul ăla l-am prins de acolo și am venit cu ăla până în Oradea. Din Oradea până în Ciucea, aici. Și din Ciucea am venit pe jos acea casă. 17 zile am venit după ce am trecut frontul. 17 zile. Noi ne-au ținut rușii pe unii. Vineam, dacă era în sat, mă te întreba, e zapis, că nimeni, hai. Te mai țineau zeci o noapte, iar îți da drumul, iar. În fiecare sat te prinde. Acolo n-ai avut, că acolo fă numai acces. N-ai avut unde să merg pe dealul, să trec de aici în Trestea, o să-mi tietru, să nu mă după aici. M-a pățit pe drum. Nu, și-a pasat pe aici.